Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare. Haideți să vedem ce surprize are luna mai pentru voi, cei din zodia Taur. Haideți să vedem. Surprizele pot fi în iubire, în carieră, în finanțe, da? Să vedem ce surprize mai vin pentru voi în această lună mai. Mi se pare foarte surprinzător faptul că, la fel ca și la cei din zodia Berbec, prima carte este Cavalerul de monede. Aici pot spune că mesajul cărților pentru voi este destul de tranșant, dar și puternic totodată. De ce spun acest lucru? Pentru că se vede foarte clar că ați ajuns la capătul unei etape vechi, dureroase, și trebuie să te ridici în forța ta regală, fără scuze și fără amânări. Ești o persoană eficientă, muncitoare, dar e timpul să te întrebi dacă îți place ce faci prin munca pe care o depui zi de zi. Sau este vorba doar de o obligație și de a câștiga doar câțiva bănuți. Pentru că aici, din câte văd, e vorba de muncă susținută, dar în același timp și un risc de plafonare. Dacă nu ceri mai mult de la tine și de la acest context, riști să rămâi blocată în această carieră care, din punctul meu de vedere, pentru o foarte mare parte dintre voi, munca pe care o prestați în acest moment nu este munca care vă aduce o satisfacție pe deplin. Aici cred că voi, pe lângă această muncă pe care poate o faceți din obligație, poate nu, vă mai doriți să faceți și altceva, dar parcă până în acest moment n-ați avut curajul să încercați să scoateți, poate la suprafață, acest hobby care vă face atât de multă plăcere. Poate pentru că vi s-au pus piedici, poate pentru că anumite persoane din jurul vostru v-au spus: nu o să te reușești tu prin pictură, sau nu o să reușești tu prin dans, sau nu o să reușești tu, mai știu eu, prin scris, sau mai știu eu prin ce, și atunci cumva voi v-ați plafonat din punctul ăsta de vedere. Acum e timpul să scoateți acest hobby la suprafață, chiar dacă vă păstrați jobul de zi cu zi, dar este bine să începeți să faceți și ceea ce vă aduce plăcere și să vă arătați lumii întregi. Pentru că veți vedea că, într-adevăr, depuneți efort, dar câștigați și ceva bani în plus și vă face și plăcere. Un sfat pentru voi este că e un sfat, da? Deci nu trebuie să-l luați în considerare dacă nu doriți. Dacă munca ta nu-ți mai reflectă valorile, e timpul să te reinventezi. Nu mai accepta să fii rotiță în sistem. Dacă ai potențialul să creezi un întreg mecanism. Pentru că, din câte văd aici, voi aveți niște idei foarte bune în legătură cu munca, dar pe undeva s-ar putea ca voi singuri sau singure să vă puneți anumite obstacole. În sensul că în permanență poate vă gândiți: păi mai sunt și alții. Ce am eu ca să nu reușesc? Sau de ce aș reuși tocmai eu? Sau nu știu, vă puneți tot felul de astfel de întrebări și oarecum vă sabotați singur sau singură. Chiar dacă mai sunt și alții pe nișa dumneavoastră, fiecare are harul lui și fiecare merge pe domeniul său. Din punct de vedere al iubirii, aici se pare că există un punct final, o relație sau poate un mod de a iubi sau
o iluzie pe care v-ați făcut-o în legătură cu o anumită persoană trebuie să moară definitiv. Ai fost trădată, ignorată sau chiar lăsată într-un gol emoțional. Dacă în permanență cauți să te agăți de această persoană sau de această relație, nu vei face altceva decât să îți frângi inima singur sau singură. Din punct de vedere al finanțelor, aș putea să spun că această lună mai nu e momentul pentru riscuri. Ai nevoie de claritate și solitudine totodată. Ferește-te să faci investițiile grăbite sau prin sfaturi nesolicitate. Pentru că, da, într-adevăr, este posibil să ai în preajma ta persoane care vin și îți spun uite, investește aici că vei câștiga bani în termen scurt. Nu, lăsați aceste investiții deoparte, iar dacă cumva vă gândiți să cumpărați o casă, o mașină sau mai știu eu ce, încercați să folosiți regula de 24 de ore, să vedeți dacă într-adevăr aveți nevoie de acel lucru acum în luna mai sau mai puteți amâna. Pentru că există foarte multe riscuri. E bine să te tragi înapoi și să analizezi investiția pe care vrei să o faci. Caută răspunsul în înțelepciunea ta, nu în părerea altora. Finanțele tale, din punctul meu de vedere, indiferent dacă sunt multe sau puține, au nevoie de strategie și nu de impuls. Surpriza lunii mai pentru tine, pot să spun că aici, din câte văd, te vei confrunta cu o figură de autoritate. Sau mai poate ieși la suprafață energia ta de conducător. Poate fi un bărbat puternic, rigid, dar și o chemare să-ți asumi autoritatea, mai ales în propria viață. Aici aș mai putea spune că pentru voi, mesajul cărților pentru luna mai este următorul. Nu mai este loc pentru jumătăți de măsură. Ceva s-a terminat definitiv. Și tu trebuie să fii destul de curajoasă să nu mai te întorci la ce s-a terminat. Pentru că altfel nu faci decât să te învârți într-un cerc vicios sau să stai într-un loc foarte toxic pentru tine. Este luna în care devii stăpâna propriei tale structuri. Aș putea aici să spun că voi sunteți acel gen de persoane care renașteți în această lună mai. Aș putea să mai spun că voi sunteți acel gen de persoane care vă construiți imperiul pe ruinele unui vis dureros. E adevărat că această lună mai nu vine nici pentru voi cu foarte multe lucruri pozitive, dar este foarte important aici că această lună mai vă face să deschideți ochii și să fiți mai cumpătați acolo unde poate până acum ați fi fost mai largi de mână, ca să zic așa. Dar dacă ascultați cu atenție mesajul cărților, până la urmă cred că fiecare dintre voi se regăsește în ceea ce au vrut să spună cărțile de fapt pentru voi, pentru această lună mai. E clar că trebuie pentru voi să luați totul de la capăt, indiferent cât va fi de greu sau de ușor. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, cei din Zodia Taur. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o lună mai cât mai frumoasă și mai ușoară.
La revedere!